În acest material video o să discutăm despre rolul senzorului IMU în stabilizarea și controlul zborului la UAV-uri. Senzorul IMU, Inertial Measurement Unit, este un dispozitiv care permite unui UAV să determine poziția, orientarea și accelerația sa în spațiu. Aceasta este unul din cei mai critici senzori pentru stabilizarea și controlul zborului. IMU folosește trei tipuri de senzori pentru a colecta date despre mișcarea și poziția UAV-ului. Componentele IMU: accelerometru măsoară accelerația UAV-ului pe cele trei axe X, Y și Z și ajută la detectarea înclinării. Giroscopul măsoară viteza unghiulară și rotațiile dronei pe cele trei axe, permițând corectarea orientării. Magnetometru funcționează ca o busolă digitală, oferind informații despre direcția UAV-ului în raport cu câmpul magnetic al Pământului. Datele colectate de IMU sunt folosite de controllerul de zbor pentru a ajusta motoarele și menține stabilitatea UAV-ului. Cum contribuie IMU la stabilizarea UAV-ului? IMU este responsabil de detectarea mișcărilor UAV-ului și de corectarea abaterilor, asigurând astfel un zbor stabil. Detectarea mișcării și a înclinării. IMU măsoară în mod constant accelerațiile și vitezele unghiulare, permițând UAV-ului să determine cum se mișcă și dacă este înclinat. De exemplu, dacă UAV-ul este lovit de un curent de aer lateral, IMU detectează că UAV-ul începe să se încline și trimite aceste date către controlul de zbor. Corectarea înclinației și oscilațiilor. Controlul de zbor procesează datele IMU și ajustează viteza fiecărui motor pentru a compensa înclinarea. Fără IMU, un UAV nu ar putea detecta înclinările și ar pierde stabilitatea rapid. Filtrarea zgomotului și îmbunătățirea preciziei IMU poate genera erori cauzate de vibrații și interferențe, dar acestea sunt reduse prin algoritmi avansați. Filtrul Kalman combină datele de la accelerometru și giroscop pentru a obține citiri mai precise. Filtrul complementar integrează datele pentru a corecta erorile și oscilațiile. Astfel, UAV-ul poate menține o poziție stabilă, chiar și în condiții meteorologice dificile. Navigație autonomă IMU plus GPS. IMU este combinat cu GPS pentru a îmbunătăți precizia traiectoriei. Situații în care IMU este vital. GPS-ul nu este disponibil. Interferențe electromagnetice, unde IMU asigură menținerea poziției în cazul pierderii semnalului GPS. Controlul mișcării UAV-ului. IMU detectează modificările de orientare și înclinare, permițând UAV-ului să execute manevre precise. Pitch, înclinare înainte-înapoi, controlul vitezei de înainte. Roll, înclinare laterală, controlul mișcării laterale. Yaw, rotație în jurul axei verticale, controlul direcției de zbor. Funcții de siguranță, detectarea coleziunilor și aterizarea de urgență. IMU este folosit pentru detectarea căderilor rapide, activarea unui sistem de aterizare de urgență, detectarea vibrațiilor excesive, prevenirea pierderii controlului în timpul zborului, aterizarea automată, stabilizarea UAV-ului în timpul coborârii. Tipuri de IMU utilizate în UAV-uri. IMU-urile pot fi pe 6 axe sau pe 9 axe în funcție de numărul de senzori incluși. IMU cu 6 axe conține un accelerometru pe 3 axe și un giroscop pe 3 axe. IMU cu 9 axe conține un accelerometru cu 3 axe, un giroscop cu 3 axe și un magnetometru cu 3 axe. IMU cu 9 axe este cel mai precis, deoarece folosește și magnetometrul pentru a corecta erorile de orientare. În concluzie, IMU este esențial pentru stabilitatea și controlul UAV-ului.
detectează mișcările, controlează și corectează înclinările. Ajută la navigație autonomă, chiar și fără GPS. Contribuie la funcții de siguranță, precum aterizarea autonomă. Fără un IMU performant, UAV-urile nu ar putea zbura stabil și precis.